Asta facem extragerea de la giveaway. Uitați aici pagina giveaway. Ups, ia asta. Am greșit. Stai să mergem înapoi. Giveaway. Așa, hai să luăm asta. Suntem cu Alex în confă. Load comments. 112 comenturi, dar 110 sunt așa, normale. Și hai să vedem cine este winnerul. Marcelius a zis particip. Îmi pare rău, omule, dar n-ai... uite, aici a zis că n-are 0 like-uri. Îmi pare rău, dar n-ai pus un like. Adică trebuia să ții cont de ce este în descriere. Aici, ce trebuie să faci? Like, cum cu particip și share obligatoriu. Deci îmi pare rău, dar tu n-ai dat like. Să vedem cine este. Ok, deci tipule, nici tu n-ai dat like. Cine, mă? Îmi pare rău. League of Undercover Alex Ro. Doamne, niciunul n-a dat like. Primul care a dat like, îi dau glocul. Eu am dat. Pain HD Să mor tu. a dat like, și particip mâncați-a și sufletul tău. Deci ok, el este câștigătorul. Da. Oricum era dat share că a pus pe live. Așa că da. Ok, deci Pain HD este câștigătorul giveaway-ului. Felicitări. Sper să fie fericit ce a câștigat. Ok, lume, o să mai fac giveaway-uri cu multe iteme. Dacă o să mai împice, desigur, la case opening-uri. Și da, eu am fost Jasper Pain, pe data viitoare, pa!